Inginer în Formula 1? Inginer în Formula 1. Mi-ar fi plăcut dezvoltarea, dar mai mult pe design să lucrez. Design de motoare, design de aerodinamică. Oh, wow! Mi-a plăcut foarte mult. Un medic estetician trebuie să facă și un fel de internship sau cum se numește? Rezidențiatul Tu termini școala, dar în momentul când ai terminat poți să spui că încă nu ai experiență și atunci trebuie să mergi lângă cineva care are experiență, îți explică și atunci tu înveți cumva din experiența lui și atunci tu încet devii un medic bun. Deja prin anul 5 a început să-mi placă, vedeam pe alții că fac estetică frumoasă, atunci au apărut moda cu fațetele, cu Hollywood Smile, cu Bleach 1, 2, 3. Wow. Că noi deja învățam la școală doar de culoarea 1, a 2, a 3, a 3,5 pentru unele persoane mai în vârstă. Și parcă m-a atras. În momentul ăla mi-am dat seama că pot face ceva ce să și rămână după mine. Cum se stabilește? Există momente când refuzi pacienți anumite cereri, de pildă dacă dinții sunt prea albi sau prea închiși sau, nu știu, o formă prea ciudată și le spui, nu pot să vă fac asta, în ciuda faptului că doriți. Nu am avut cazuri. De dată, datorită comunicării, am reușit să le transmitem. Dar tot timpul trebuie să înțelegeți, este o negociere. Parcă-s la, nu știu, un contract mare între două corporații. Serios? Da, așa. Asta e prima discuție și a doua. Mergem, vreau asta. Bun, putem face asta și asta. Periajul, știm cum ne periem. Ar trebui minim 3 minute. Majoritatea persoanelor se periază undeva la 30 de secunde. Okay. Stânga, dreapta, sus, jos, 2 secunde și atât. Acest aparat vine cumva în completarea igienei noastre clasice, adică avem o periuță manuală. Ar fi indicat să avem o periuță electrică. Avem ață dentară, pe care să zic, 10% din populația României o folosește. Chiar după ce ai curățat cu ață dentară, e bine să ai ceva cu presiune. Adică așa să vă imaginați cel mai simplu. Un irigator bucal este ca și cum ai spăla mașina cu peria de mână și cu găleata sau ai spăla-o cu danful. Disprovizorii se numesc, sunt realizați dintr-un polimetilmetacrilat, PMMA în limbajul stomatologilor pe scurt. Noi am mers pe principiu, pacientul vine la noi cu dinți în gură, iese pe ușă tot cu dinți în gură. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine ați venit la podcast. Eu sunt Ionela Roșca-Nederea, fondator Biz Creative Hub și dezvoltator de brand personal. Și în această seară, în podcast, am un invitat special lângă mine, care mă face să zâmbesc de fiecare dată și la propriu și la figurat. De ce? Pentru că este specialist în estetică dentară. Îl am alături de mine pe domnul dr. Eduard Duda. Bună seara, Eduard, și bine ai venit alături de noi în podcast. Bună seara, Ionela, te salut! Cum te simți, Edi, în această seară în podcast alături de mine? Sincer, mă simt destul de familiar, deoarece acum cu deschiderea noi clinici am petrecut destul de mult timp aici la Fica Interiors și la Veneția Showroom. Pe această cale țin să le mulțumesc lui Virgil și lui Edi că au făcut posibil cadrul pentru această... Exact, vrem să le mulțumim foarte mult partenerilor noștri de la Fica Interiors, pentru că ei sunt gazdele noastre de fiecare dată când filmăm acest podcast și, într-adevăr, cei de la Fica Interiors se ocupă cu design interior. Aici puteți să găsiți materiale de construcție de orice fel, de la gresie, faianță și mai ales parchet de cea mai bună calitate. Sunt partenerii noștri dragi și le mulțumim și noi. Într-adevăr, și Eduard Pop și Virgil sunt oameni care ne susțin și sunt alături de noi și cred că sunt și prietenii tăi, nu-i așa? Prietenii mei, ne știm deja de foarte mulți ani. Sunt pacienții tăi? Da. Serios? Da, Virgil vine destul de des. Și la fel, cadrul ăsta de aici, eu îl văd în fiecare zi, deoarece reprezintă podeaua de la cabinetul nostru. Deci, într-adevăr, acest peretele nostru este, de fapt, podeaua ta. Podeaua mea. Eu lucrând în jos și uitându-mă jos, o văd în fiecare zi. E perfect. Mă bucur că sunt niște oameni atât de dragi ție. Eduard, aș vrea să intrăm în șirul întrebărilor din această seară. Vreau să discutăm puțin despre estetică dentară și despre cum ai ajuns tu să faci estetică dentară și în finalul podcastului nostru îți voi pune niște întrebări fulger, așa că fiți pe fază, Oare stați să vedem ce întrebări va primi domnul doctor, specialist în estetică dentară, Eduard Duda. Cum a ajuns Eduard
De când era mic, ți-ai dorit dintotdeauna să fii medic-dentist sau cum ai ajuns să fii medic-dentist? Nici de cum. Sunt puțini oameni pe planeta asta care își doresc, cred că, să fie dentiști. Serios? În prima fază, Ce-ți da. doreai tu să te faci când erai mic? Wow, dacă îți spun, nu o să mă crezi. Vreau să fiu, nu pilot, inginer în Formula 1. Serios? Inginer în Formula 1? Inginer în Formula 1. Mi-ar fi plăcută dezvoltarea, dar mai mult pe design să lucrez. Design de motoare, design de aerodinamică. Oh, wow! Mi-ar fi plăcut foarte mult. Și ce te-a inspirat atunci să-ți dorești să fii inginer de Formula 1? Îmi plăceau foarte mult mașinile. Schumi. Schumi, da. Schumacher Da, era de și mic. de mic, tatăl meu lucrând foarte mult cu mașini, pot să spun că era mecanic auto, dar făcea de toate. Eu petrecând ani de zile lângă el, vrei nu vrei prins drag. Mi-a plăcut foarte mult mecanica, mi-a plăcut foarte mult motoarele, mi-a plăcut foarte mult tuning-ul și atunci vrei nu vrei ajungi să te dezvolți pe o latură de design, de frumos, începe să-ți placă foarte mult frumosul, să vezi ce înseamnă și atunci... Și atunci îți dorești să rămâi cu uneltele în mână, că uneltele în mână. și astăzi tot cu niște unelte Dacă în mână. mi-a fi spus cineva cu 20 de ani că ce fac astăzi va fi aproape același lucru cu ce am făcut atunci, n-aș fi crezut. Ok, hai să vedem cum este aproape același lucru. Ce s-a întâmplat ulterior? Cum s-a ajuns să dai la stomatologie? La stomatologie, sincer, hai să luăm povestea. Hai. Aș fi vrut să fiu, dar inginer nu s-a putut. Era în Anglia școala și atunci părinții mi-au recomandat: nu vrei tu să rămâi în România aici, să fii aproape de noi, să te putem ajuta în caz de ceva. Și atunci m-au îndrumat cumva către medicină. Zicea, tu vei fi doctor. No, ok, nu aveam foarte multe în comun cu biologia la momentul respectiv. Am dat la Olimpiadă, am luat locul 1 pe județ și am văzut că aș putea fi bun în așa ceva. Wow! Clar, din clasa 7 până în clasa 11 am vrut să devin medic neurolog, neurochirurg. Pentru că Edi ce face? Totdeauna ce e mai greu. Mă rog, tot în jurul capului ai rămas. În jurul capului a rămas. Prin clasa 11 m-am gândit, zic, băi, neurologia nu se vede. Zic, mi-ar plăcea să fac ceva ce se vede în exterior. Zic, hai că dau la medicină estetică. Buze, față, lifting, orice. După ce am studiat un pic durata anilor, cât ar dura școala, am văzut că ar fi 6 cu 5, cu încă un pic stat pe lângă cineva și atunci deja se adună poate un 10-15 ani de... Un medic estetician trebuie să facă și un fel de internship sau cum se numește? Rezidențiatul Tu termini școala, dar în momentul când ai terminat poți să spui că încă nu ai experiență și atunci trebuie să mergi lângă cineva care are experiență, îți explică și atunci tu înveți cumva din experiența lui și atunci tu încet devii un medic bun. Okay. Cam așa în orice domeniu, dar aici se mai punea și costul rezidențiatului. Ok. Deci erau foarte mulți ani și foarte mult foarte de mulți ani. Poate nici acum încă n-aș fi fost medic. Serios? Medicul care mi-ar plăcea mie să fiu. Ok. Și atunci m-am gândit, bun, după aia dacă nu fac estetică, ce aș putea face? Zic, hai să fac medicină generală, dar m-am gândit că nu mi-ar plăcea să lucrez în spital. Și vine un verișor de-a nostru și zice, da, nu vrei tu să dai la stoma? Nu știam absolut nimic despre stomatologie, știam că omul are 32 de dinți, asta de la biologie. Nu știam cum are, știam că există molar, premolar, incisiv, dar cam atât despre dinți. Nu știam structură pulpară, smalț, dentină, cement și alte chestii. Okay. Dar m-a atras faptul că pot fi privat, pot lucra de luni până vineri și de sărbători pot fi liber și să mă duc unde vreau în vacanță. Îți place să călătorești? Am observat că călătorești des cu dacă minunata soție. Dacă nu aș călători, cred că aș face un pic de burnout. Serios? Da. Care a fost ultima voastră destinație? Acum vreo săptămână jumate am fost în Taormina, în Sicilia. Wow, am văzut fotografiile. E extraordinar. Dar dacă mă întreb ce ți-a plăcut acolo, pot să spun mâncarea. Noi, Italia. Italia. Am venit din Italia cu 3 kg în plus, adică e perfect normal. Italia este superbă. Deci mi la inimă. Și urmează să fii tătic, am aflat asta tot dintr-o vacanță de-a ta. Da, soția mea este însărcinată, o să avem o fetiță. Felicitări! Mulțumim! Undeva prin Cum se va numi? Neoficial încă Nu divulgăm? Okay, încă nu divulgăm, știu vreo 10-20 de persoane poate. Am înțeles.
La momentul difuzării podcastului e posibil ca ea să fie deja născută. Posibil. Adică nouă ne ia ceva. O să transmit pe social media atunci numele. Perfect, Edi. Bun, și ce s-a întâmplat? Cum te-ai dus mai departe către universitate? Către universitate am dat admitere. Admiterea semăna destul de bine medicină dentară cu medicină generală. Am intrat și a început școala. Ok. Primii 2-3 ani am făcut aproape toate materiile de medicină generală, mai puțin materiile de medicină dentară. Am observat în momentul ăla că nu am foarte mare talent pe partea de dentară și că va fi o muncă mai mult. Și deja prin anul 5 a început să-mi placă, vedeam pe alții că fac estetică frumoasă, atunci a apărut moda cu fațetele, cu Hollywood Smile, cu Bleach 1, 2, 3. Wow. Că noi deja învățam la școală doar de culori A1, A2, A3, A3,5 pentru unele persoane mai în vârstă. Și parcă m-a atras. În momentul ăla mi-am dat seama că pot face ceva ce să și rămână după mine. Cum se stabilește nuanța sau numărul culorii dinților? Tot timpul m-am întrebat asta, că de câte ori mă duc la dentist se iau anumite culori, mai ales când se pun fațete sau culorile, că acum auziți foarte mult A1, B1, C1, D1, tot timpul depinde de dintele tău în ce nuanțe merge. Merge nuanțe de blue, în nuanțe de roșu, în nuanțe de yellow, în nuanțe de portocaliu. Și atunci aici deja avem codificarea. Da, iarăși se poate culorile... să se schimbe, adică din momentul în care medicul ți-a luat această nuanță și tu ai început să bei vin de coacăze, că e posibil să acum încercăm să nu dureze atâta de la momentul șlefuirii până la momentul aplicării lucrărilor. Este adevărat, domnule doctor, că sunt anumite alimente care pătează dinții? Cam tot ce e roșu, mov, negru, adică începând de la toate alimentele? Afine, struguri, negri, vrei, nu vrei. No, și ce mâncăm? După consumarea alimentelor, poate că ar fi indicat o clătire, chiar și cu apă. Ok. Clătire cu apă deja îți spală, îți curăță porii dinților și atunci deja nu apucă să intre în dinte ca să se stabilizeze. Foarte tare. Bun, hai să ne întoarcem înapoi în povestea noastră, da? Eram în universitate în anul 5 și ne-am hotărât că vrem să facem estetică dentară. Ce s-a întâmplat mai departe? Am terminat anul 6, am vrut să plec în Franța, aia era moda pe vremea mea. Serios? Toată lumea vrea să plece în Franța. Înainte de a finaliza anul 6, cu vreo o lună, două înainte, un prieten de-a meu din Baia Mare, colaborator, mi-a spus dacă vreau să vin să lucrez la el în clinică și gândindu-mă, plăcându foarte mult stilul lui, zic, da, o șansă, o să stau un an, doi, văd, învăț și plec. M-a frapat foarte mult momentul când mi-a zis, dacă vrei să pleci, vin și eu cu tine. Și în momentul ăla parcă mi-a dat un pic așa de blackout, zic, cum omul ăsta vrea să vină cu mine? Și în momentul ăla mi-am dat seama că poate fi un partener de lungă durată și atunci l-am cunoscut pe Tudor, mentorul meu până în acest moment și am devenit prieteni, am devenit familie și în momentul ăla am intrat în clinică. Problema N-ați mai plecat în Franța? N-am mai plecat în Franța. Dar ce ați făcut? Păi am intrat în clinică, am văzut că în școală n-am învățat foarte multe, bine, plecându-mi și foarte mult timpul liber și timp de vreo 2-3 ani am început să lucrez tot ce se poate, de la copii, la tratamente, la scos de nervi, la reconstrucții, la persoane în vârstă, proteze, orice se poate am făcut. Oh, wow. Și toate cred că au depășit cifra 100 fiecare per bucată. Și atunci am văzut că devin bun. Începea să mă ajute foarte mult partea din copilărie de mecanică auto, schimbat de motoare, uleiuri, filtre, toate. Deja începeau să se apropie de chestia asta, pentru că multă lume nu știe. Stomatologia este 90% mecanică și chimie și fizică. Adică avem adeziune, avem stabilități, avem coeficiente de elasticitate ale materialelor, adică nu poți să pui un material X pe o chestie Y, că nu ține. Și atunci fiecare trebuie să fie compatibil.
Propriu zis, noi în gură avem așa un soi de ce avem sub capota mașinii, nu? Tot felul de lucruri. Un fel. Iar dinții sunt roțile. Dinții sunt roțile. La fel am învățat că mandibula este un sistem în care se mișcă în toate axele, stânga, dreapta, față, spate, sus, jos și atunci deja încep să intri pe partea de fizică la chestiile astea și trebuie să le calculezi de fiecare dată. Eu te-am cunoscut ca fiind deja medic specialist în estetică, ba mai mult decât atât m-am și întâlnit cu câțiva dintre pacienții tăi care aveau dinți extraordinar de frumoși. Și așa am descoperit că ai și un colaborator foarte important care te ajută, tehnician, Mihaela Pece. Da, salut Mihaela! Cum a început colaborarea cu ea? Cum s-a dezvoltat relația cu ea? Ați fost împreună de la bun început? Nu am fost de la bun început. Chiar am amânat foarte mult momentul până să o cunosc, deoarece, ca și un copil tânăr venit în oraș, auzi tot fel de zvonuri. Și auzeam că Mihaela este foarte dură, este foarte rea. Foarte dură, Mihaela. Și că dacă cumva nu e luat amprenta, ok, ți-o trimite înapoi, să o mai iei încă o dată și încă o dată, ceea ce pe tine ca și practician te pune într-o situație penibilă, deoarece trebuie să chemi pacientul încă o dată, să-i mai iei amprenta încă o dată. Bine, apropo, nu mai folosim amprente, facem scanări acum. Și am zis, hai că fac un experiment, o iau pe asistenta mea din acel moment, de mânuță, mergem amândoi împreună la doamna tehnician și discutăm cu dânsa. Să vedem dacă putem face niște fațete. Primele mele fațete, desigur. Și am fost profund marcat în momentul când am intrat în clinică, am zis că sunt un medic tânăr, vreau să colaborăm. A fost foarte entuziasmată. Am început să discutăm, am făcut primul caz, a ieșit wow. Și acum asistenta mea, fosta mea asistentă este cu dințișorii și arată perfect. Și în acel moment mi-am dat seama că există o chimie între mine și ea și că vom colabora foarte bine și foarte mult timp. Ea este alături de tine astăzi și colaborați și în clinica Neo, nu? Da, colaborăm și în clinica Neo și pot să spun că este singura mea colaboratoare. Adică am încercat, dacă ea nu face o chestie, hai să învățăm împreună să facem chestia respectivă. Eu constat că tu ții oamenii lângă tine și îi aduci așa cumva în viața ta și asta e o dovadă foarte importantă de leadership, să reușești să-ți creezi echipa necesară și să-i aduci pe oameni lângă tine. Edi, vreau să-mi spui cum a luat ființă clinica Neo? Clinica Neo, sincer, am observat în țară la noi, sau în alte zone, mai ales în alte țări, stomatologia o ia un pic pe calea industrială. Adică vine pacientul, într-o săptămână l-ai frezat tot, i-ai pus toate chestiile în gură, l-ai trimis acasă, nu-l mai vezi niciodată. Sau poate îl vezi odată la 3-4 ani care are o problemă. Și atunci am încercat, la Neo am vrut să fie o ocazie faptul că vii la medicul stomatolog. Adică vii, nu ești grăbit, nu este in a rush nimica, ești ascultat, locația trebuie să fie ceva premium, nu foarte mare, un butic, chic butic, dar tu cumva să te simți acolo ca într-un magazin Dior, pot să zic. Intri înăuntru, te simți bine, poți să bei o cafeluță, un pahar de apă, după intri la consultație, se discută cu tine, ți se fac poze, se discută pe poze cu tine, se află ce-ți dorești și atunci cumva asta presupunea un timp mai mare petrecut alături de pacient, ca să afli doleanțele, să vezi ce își dorește. Și în acest moment, în Neo, ați reușit să eficientizați acest timp pentru că ați adus foarte multă tehnologie. Da, am încercat să mergem pe ideea de quality, not quantity. Posibil să pierd în timp datorită chestii respective, dar știu că pe durată lungă, știu că mă voi întâlni cu pacienții peste 20 de ani, ne vom îmbrățișa și vor zice, bă, mi-a plăcut. Corect. Și chiar și timpul de execuție este mult mai rapid, adică țin minte că înainte ca să-ți schimbe toată coronița dentară sau cum se numește, toate coronițele. Coronițe, lucrările dentare. Lucrările, dura foarte mult până să te duci să-ți facă o plombă cel puțin o lună. Ori acum tehnologia a avansat atât de mult. Tehnologia a avansat, noi am avansat ca și tehnologie, adică, nu știu, un tratament de canal nu mai durează acum 6 luni, cum auzeam la unii pacienți, că mi-au pus tratament timp de 6 luni, mi-au luat bani de fiecare dată. Acum încercăm să le reducem pe 1, 2, maxim 3 ședințe tratamentele. Și cu cât clinica este mai dezvoltată, cu atât evident și rezultatul este
mai garantat și mai previzibil. Timpul este mult redus. Evident, eficiența asta se cuantifică foarte bine în costurile pe care aceste clinici le au. De asta nu ar trebui să vă mire, doamnelor și domnilor, faptul că în clinicile de estetică dentară există și prețuri. Pentru că plătiți, de fapt, calitatea și timpul pe care l-ați câștigat și nu l-ați pierdut. Și mai simplu, pacienții trebuie să înțeleagă că la dentist nu cumperi un produs. Tu ești unic, părinții tăi sunt unici, frații tăi sunt unici, tu cumperi un serviciu, dar serviciul ăsta de fapt este totalitatea experienței practicianului revărsată asupra cazului tău. Oh, wow! Și atunci tu nu poți cumpăra un produs, tu cumperi un serviciu, cumperi un serviciu calitativ, putem spune. Asta era următoarea mea întrebare. Dacă pot pacienții să-și aleagă un anumit tip de tratament, care sunt cele mai populare proceduri în estetica dentară? Suntem noi capabili să alegem sau trebuie să mergem pe mâna medicului? Interesantă întrebare. De multe ori pacienții când vin cu o idee în cap. Adică am văzut-o... Dinții cei mai albi. Cei mai albi, dar acum mai nou, de vreo jumătate de an, nu-i mai vreau cei mai albi, că am văzut-o pe prietena mea care a fost în Turcia, gen, sau a fost în altă țară și și-a făcut prea albi. Da. Și atunci eu vreau un alb, dar un pic mai închiși decât albii. Da, serios, acum fie vorba între noi, Edi, îl ador pe Ștefan, da, pe Cerebel, cum îi zicem noi, dar în momentul în care m-am întâlnit cu el în aeroport, cred că abia atunci venise de la dentist, avea niște dinți atât de albi, încât eu n-am putut să mă uit decât la dinții lui, adică nu erau albi, erau ice cream. Aici revenim din nou la tipologia pacientului. Dacă pacientul este un pacient extrovertit, de 90% din cazuri, dinții se potrivesc. Ăia albi. Ăia? Da, ăia albi. Ștefan, îmi pare rău. Se pare că domnul doctor are dreptate. Mie îmi plac pacienții ăștia extrovertiți pentru că ei reprezintă cumva apogeul. Ok. Și atunci tu poți să le faci dinți albi, frumoși, lungi, mai mari. Din nou, iarăși depinde de pacient. Dacă e mai introvertit, atunci deja trebuie să negociezi cu el. Vezi, vreau niște dinți mai albi, vreau mai închiși, vreau să nu-și dea lumea seama că am dinți puși. Da, și bineînțeles și simetria feței contează, nu? Adică niște fațete sau niște dinți care schimbă ușor simetria feței, e important să fie echilibrată și aici bănuiesc că tocmai dorința ta de a fi medic estetic... Perfecționism, OCD-ul. Adică, te-a ajutat, nu? Te-a ajutat. Care sunt cele mai recente tehnologii și tratamente disponibile în domeniul esteticii dentare? Păi estetica dentară începe în felul următor. Pacientul se prezintă, își spune doleanțele, tu începi cu partea din spate. Vezi, dacă are carii, tartru, colorații, mușcături greșită, malpoziții și atunci tu deja începi să vezi, să previzualizezi cam ce și-ar dori pacientul. În momentul respectiv, după ce ați discutat așa în mare aproximativ, vă dați, tu vezi, mergem pe parte de estetică, de reparații, de plombițe, așa, sau începem cu tratamente la alți medici specialiști. Corect. Mergem pe ortodonție. În cele mai multe cazuri. Pentru că de multe ori vine omul la tine și zice vreau să am Hollywood Smile, dar are niște spații interdentare de nu neapărat spații interdentare, cât malpoziția ale dinților. Adică caninul se află în locul incisivului lateral sau un premolar e plecat pe loc de molar. Și atunci pentru tine e un pic mai greu să scoți zâmbetul ăla perfect. Domnul doctor, până și dinții iau razna în societatea în care trăim. Din păcate trăim... sau mai bine zis plătim stomatologia de demult, în care între un tratament endodontic, adică un simplu scos de nerv reconstruit de dinte, se apela la o extracție. Pentru că era o singură clinică, poate în sat sau în oraș, atunci... Județ, ce vorbe? Eu locuiam în Bistrița, în Poiana Ilvei, împreună cu ai mei și călătoream până în Suceava să-mi scoată dinții. Asta după ce epuizam tot stocul de algocalmin și maică mea săracă nu mai făcea față la durerea de dinți și atunci, hai la doctor să ți-l scoată. Și de aici și frica de dentist, de altfel, pentru că nu existau tratamente și ajungeai la medic în momentul în care te durea. Pot să spun, chiar și eu am trecut pentru asemenea traumă. Ți-a fost frică? În clasa 5-a,
dus de mânuță de mamei la dentist, timp de o oră jumate, o doamnă doctor, lucrat cu acele, la mine în măseluță, scos de nervcică, timp de o oră jumate, fără anestezie. Și ai mai vrut să te faci dentist după asta? Păi am vrut să mă fac dentist pentru că după 5 ani în care nu am mai fost la dentist, am ajuns la un alt medic dentist care așa și avea sigla, sigur și fără durere. Îl salut pe Hamid. Ce frumos! Și atunci am fost prima dată la dentist și am primit o anestezie, o mică înțepătură comparativ cu durerile suportate înainte și am văzut că se poate să nu mă doară. Și zic, nu există așa ceva. Și am mers, după aia mi-a făcut următoarea măseluță, nu a durut. Și zic, uite că se poate. Și în momentul în care eu am terminat școala, am zis, scopul meu trebuie să fie pe pacient să nu îl doară nimic. Poate că de asta și reușești să ai niște pacienți atât de speciali și noi am întâlnit pe câțiva dintre ei la tine în cabinet și îmi povestea unul dintre pacienții lui Eduard că are o problemă efectiv cu a-i se umbla în gură. Și citez aici. Nu suport să-mi umble nimeni în gură. Un reflex. Și, da, gastroesofagean. Exact. Avea un reflex foarte puternic și nu reușea. Și cred că tocmai această problemă pe care tu ai experimentat-o în copilărie te-a făcut să îți dorești să-i ajuți pe pacienții tăi, de asta și ai niște pacienți atât de speciali și reușești să-i deservești în ciuda problemelor lor. În viață am mers pe principiu, dacă mi-aș face mie ceva, atunci pot să-i fac și celuilalt. Okay. Adică dacă știu că anestezia respectivă, dacă apăs mai tare doare, nu o fac așa, pentru că știu că m-ar durea și pe mine. Există momente când refuzi pacienți anumite cereri, de pildă dacă dinții sunt prea albi sau prea închiși sau, nu știu, o formă prea ciudată și le spui, nu pot să vă fac asta, în ciuda faptului că vă doriți. Nu am avut cazuri. De fiecare dată, datorită comunicării, am reușit să le transmitem. Dar tot timpul trebuie să înțelegeți, este o negociere. Parcă-s la, nu știu, un contract mare între două corporații. Serios? Da, așa. Asta e prima discuție și a doua. Mergem, vreau asta. Bun, putem face asta și asta. Dar eu recomand asta și asta. Pacientul vine din nou. Bun, renunț la aia, dar vreau asta și asta. Și atunci cumva ajungem la un numitor comun. Ok. Tot timpul. Bun, cum poate estetica dentară să contribuie la îmbunătățirea încrederii pacientului? Adică sunt pacienți care vin pentru că vreau un zâmbet mai frumos ca să se simtă mai frumos, să aibă încredere în ei, să aibă încredere să negocieze. Poate, iată, cu domnul doctor. Hai să zic ce am observat eu în timp. Acum deja lucrez de peste 10 ani. Avem social media acum. Ok. Eu postez o dată la o lună câte un caz care mi-a plăcut în luna aia și în ziua următoare deja primesc, nu știu, 10, 15, 20 de cereri de prietenie. Îmi dau seama din prima care sunt pentru dinți, pentru că îmi place să intru pe persoana respectivă, intru pe poza de profil, văd zâmbet închis. Nu zâmbește pacientul. Dau swipe. Văd a doua, văd a treia, văd a patra. Toate cu gurița închisă, nu vezi niciun dinte. Și mă gândesc, știu din prima că pacienta asta a fost tentată de dinții postați. Și nu durează mult și apare în cabinet. Ne facem treaba, așa. Negocierile, rezolvăm cazul, deja vezi, peste 2-3 săptămâni deja un prim zâmbet, al doilea zâmbet, mai vezi un story, zâmbește tare, zâmbește foarte tare, după aia vezi la restaurant, poate de ziua ei, cu toată lumea, zâmbind la maxim. Și atunci îți dai seama că ai făcut o treabă bună, ai dat încredere persoanei și e un sentiment frumos. Ai avut cazuri de paciente sau pacienți care au venit la tine și ți-au spus, Edi, mi-ai schimbat viața? Da. Au fost. Povestește-ne. Wow, nu pacient. Chiar am avut tânăr, foarte tânăr, cred că undeva la 19-20 de ani. Nu pot să vă descriu cum arăta cavitatea respectivă. Nu era vina lui, era o parte genetică, osul supradezvoltat, dințișorii foarte înghesuiți, duși în spate și pacientul foarte complean, deci nu a comentat nimic. Deci a mers cu totul pe ce am zis eu. Mergem pe culoarea asta.
Bun, mergem pe forma asta, bun. Facem probele astea, perfect. Vezi că trebuie să facem gingivectomie, să înălțăm gingia, să modificăm un pic osul. Perfect, nimic. Cum zici tu, așa facem? În momentul în care am terminat, ne-am îmbrățișat frumos, am plecat. Nu l-am mai văzut, cred că vreo 2-3 luni. În schimb, am început să văd foarte multe fete în jurul lui în momentul respectiv. Prima poză, o fată, încă o fată, încă o fată, un grup de fete. Și acum pot să spun că băiatul este împreună cu cele mai tare blogărițe din România, circulă cu el, le fotografiază și le face reel-uri, filmări. Ce frumos. Deci, propriu-zis, l-ai transformat dintr-un băiețel într-un Don Juan. Aș putea spune, mai ales că le ajută și atitudinea, fiind parte din generația după 2000. Sau cred că în jurul anilor 2000 deja tineretul este altfel un pic. Bun, să presupunem că nu avem nevoie de estetică dentară neapărat, da? Avem niște dinți aproximativ normali, cam ca și ai mei, da. Și vrem să ne păstrăm. Ce ar trebui să facem? Să mâncăm ceva anume? Cum îi îngrijim? Cum ne îngrijim dantura pe care o avem? Păi, dantura, cel mai simplu, alimentația contează. Dacă mâncăm foarte acid. Ce înseamnă foarte acid? Foarte acid. Sunt persoane, de exemplu, cărora le place foarte mult să bea fresh-uri, mai ales de portocale, sau limonadă, sau fresh-urile. Credeam că acid înseamnă sucurile acidulate. Alea deci partea a doua. Fresh-urile sunt mai acide. Oh my God! Păi gândiți-vă că de multe ori un suc de lămâie îți produce curent, dacă ai nevoie. Primele baterii inventate de mesopotamieni au fost cu suc de lămâie. Corect. Și atunci, observ în clinică chestia asta. Din pacienții, dințișorii perfecți, partea de sus, jos la gingie, gropițe, super lucioase și întreb, ce faceți diferit? Păi, nu, mă spăl pe dinți, ok, tot. Beți ceva anume? Păi îmi place foarte mult dimineața când mă trezesc să beau un fresh de portocale. Și dacă pot pun și lămâie și ghimbir. Perfect. Și în momentul respectiv, deja îmi dau seama cu ce pacient am de-a face. Bun, dar dinții vă sunt sensibili. Cam da, dar la ce? La rece, la înghețat, la dulce. Și atunci îți dai seama că alimentația totuși... Bun, deci alimentația trebuie să fim foarte atenți ce mâncăm. Să fie neutră. Să fie neutră, adică cartofi fierți. Adică încerci să nu mănânci ceva foarte acidulat. Am înțeles. Bun. La fel, un măr pe zi. Știți că an apple a day keeps the doctor away. Un măr, un fruct între mese deja poate fi considerat ca și o peruță de dinți. Ok. Pentru că merele curăță. Cu 2-3 mii de ani nu avea nimeni peruță de dinți. Dar faptul că mâncam fructe, legume, fibre, dinții noștri se autocurățau. Ok. Iarăși foarte important, igiena. Revenim din nou la igienă. Zahărul a apărut acum recent. Pot să spun că bunicul meu, cât a trăit, nu a fost la dentist niciodată, dar a avut toți dinții în gură. Da, pentru exact. Că nu i-a plăcut zahărul. Aici apare problema, vezi? Sunt încă oameni care spun, da, de ce să mă plimb? Unul dintre oamenii ăștia e și fiul meu, știi, care are 10 ani și zice, da, de ce trebuie să mă spăl de 2 ori pe zi pe dinți? Acum medicul vine și zice, chiar după fiecare masă ar trebui să te speli. După fiecare masă ar fi indicat, dar poate nu neapărat cu pastă de dinți. Poate mâncăm un măr sau poate de ce nu ne prezinți, uite ce ne-ai adus astăzi aici, un obiect care mie mi-a salvat viața și trebuie să vă prezint acest obiect. O să te las pe tine să spui mai multe lucruri despre el. În momentul în care am purtat aparat dentar, acest obiect care se numește irigator dentar, irigator bucal sau adică duș bucal. Da, un duș bucal pe care îl folosesc, îți curăță atât interdentar resturile care rămân între dinți, dar și sublucrări, pentru că fie vorba între noi, cei care am ajuns la acel medic despre care vorbea Eduard, avem lucrări în gură, asta este realitatea. Și acolo rămân, se adună resturile și mirosul neplăcut apare. Prin urmare, un asemenea aparat te poate ajuta... Te poate ajuta foarte mult. Periajul, știm cum ne periem. Ar trebui minim 3 minute. Majoritatea persoanelor se periază undeva la 30 de secunde. Okay. Stânga, dreapta, sus, jos, 2 secunde și atât. Acest aparat vine cumva în completarea igienei noastre clasice, adică avem o periuță manuală. Ar fi indicat să avem o periuță electrică. Avem ață dentară, pe care să zic, 10% din populația României o folosește. Chiar după ce ai curățat cu ață dentară, e bine să ai ceva cu presiune. Adică așa să vă imaginați, cel mai simplu,
Un irigator bucal este ca și cum ai spăla mașina cu peria de mână și cu găleata sau ai spăla-o cu danful la spălătorie, profesionist. Atunci deja vezi că mașina se curăță altfel, la fel se curăță și dinții. Corect. În momentul în care îl folosești, vezi că mai cade o felie pătrunjel, mai cade... Unde putem să găsim asemenea obiecte? Găsiți în magazine, în farmacii, magazinele specialitate, magazinele electronice, dar acest produs, Aquapic, Mie îmi place că e puțin mai mic decât al meu și mi se pare mult are mai... o poveste foarte interesantă în viața mea. Povestește-ne. Eu foloseam un brand american. Am avut succesul să pun mâna pe un Aquapic de ăsta și zic, îl iau de test pe mine. Mi-e place orice chestie, recomand, să știu că am testat-o pe mine, nu știu, o lună, 2, 3 și văd că îmi place. Și l-am testat, am văzut că are o presiune total diferită de celelalte aparate din comerț și am povestit despre el. Prietenilor mei, colaboratorilor, zic, îmi place foarte mult aparatul respectiv, mai ales că e made in Coreea. Coreea, acum, în ultimul timp, știm că reprezintă un benchmark în cosmetică, estetică, igienă, cam orice. Acum, oriunde se aude produse coreene. Corect. Și... Pentru că au studiat foarte mult. Au studiat foarte mult și le place foarte mult frumusețea. Da. Adică dacă mergi în Coreea, vezi persoane de 60-70 de ani că nu le dai mai mult de 35. Da. Le place lifting-ul, le place fața să le radieze și atunci vezi că oamenii încep foarte mult să se iubească pe ei și investesc în ei. Uite, exact despre asta, iartă-mă că întrerup discursul tău, dar e important și ține de Coreea. Povesteam săptămâna trecută cu Cristina Bâtlan, care a fost și acum investește în industria cosmetică și a fost în Coreea și a descoperit acolo o întreagă cultură și a fost șocată de faptul că coreenii îți dau rețeta pentru cremă gratis. Și ea a întrebat frapată, bun, dar de ce ne dați rețeta gratis? Adică, până la urmă, aia e cea mai importantă. Și au zis, nu, noi vă dăm gratis pentru că toate ingredientele sunt coreene, adică oricum trebuie să cumpărați de la noi. Noi oricum câștigăm. Exact. Deci ea o cultură și pentru că se bazează foarte mult pe producție. Să înțeleg că aceste produse sunt coreene? Da. Dacă îl întoarcem, așa, vedem că scrie și în coreană. Ia uite, ok. Și Korean approved. E un fel de FDA american, dar este FDA-ul corean. Așa, și recomandându-l, niște prieteni de-a mei, pasionați foarte mult de produse coreene, au zis, hai că încercăm să vedem dacă putem să-l aducem în România. Și așa a început povestea. Sunt foarte fericit. Pot acum să-l recomand tuturor pacienților mei. Și îl găsim, acest aparat, îl găsim inclusiv în clinica ta și îl găsiți în clinica mea, îl găsiți pe sole.ro, o să-l găsiți în curând și la alți retaileri și promit eu că o să fiți foarte fericiți cu el. Și se numește? Aquapic. Irigatorul nostru... iPhone-ul irigatoarelor, puteți să-i spuneți. iPhone-ul irigatoarelor. Bun, deci pentru a menține această sănătate orală, avem nevoie, în primul rând, de o rutină foarte, foarte bine pusă la punct și, de ce nu, și de o educație. Pentru că, vezi, ziceai de ața dentară, că la noi nu se folosește. Nu se folosește pentru că nu am fost obișnuiți, sincer. Adică nu e așa mare scofală să folosești ața dentară, atâta timp cât ea intră într-o anumită rutină. Pe de altă parte, iată, nici periajul, nici modul în care noi, și bănuiesc că dorința noastră foarte mare astăzi în podcast este să aducem în atenția voastră aceste lucruri extrem de importante, cum ar fi igiena dentară, importanța igienei dentare, cum ar fi alimentația și la ce alte lucruri ar trebui să mai fim atenți, domnul doctor? Din experiența mea, am observat două tipologii de pacienți. Pacienții care trec prin copilărie, prin adolescență, prin tinerețe, fără nici o carie. Okay. Asta este un lucru wow, dacă stai și te gândești. Dar pacienții ăștia, ei nu știu, ei te o zic, n-am avut nicio carie niciodată, dinții mei sunt perfecți, am putut mânca orice cu ei, am spart alune, am spart nuci, am făcut ce am vrut cu ei. Problema e că
ei evoluează încet către boala dinților frumoși, adică parodontoză. Pentru că saliva lor, fiind mai bazică, încep să depună un pic de tartru subgingival și încă un pic și încă un pic și atunci osul ce face? Simte tartru, se sperie, pleacă un pic mai jos, mai jos, mai jos și ajung pacienții după 40 de ani că, uite, mi se mișcă un dinte, mi se mai mișcă încă un dinte și ajung la extracții. Deci ideal ar fi să ajungem în cabinetul domnului doctor. Ideal ar fi să ajungem cât de des. Adică măcar, dacă nu puteți la 6 luni, măcar o dată pe an, hai la un control. În momentul ăla doctorul își dă seama, ești pacient parodontotic sau ești pacient cu salivă mai neutră sau mai acidă, care tu ești mai predispus la carii, dar nu ești predispus la tartru, așa de tare. Și atunci fiecare pacient are cumva, pleacă în două direcții diferite. Cel care produce tartru și are saliva mai bazică merge pe partea de parodontologie, în care dacă este descoperită la timp, poți să mergi cu dinții până la 100 de ani a tăi. Mergi o dată pe an, control, detartraj, curetaj, aranjat gingia, igienă bună, irigator bucal neapărat și tu poți să păstrezi dinții foarte mult timp la nivelul respectiv. La fel, pacienții care sunt mai predispuși la carii, ăștia trebuie să vină un pic mai des la control, deoarece carile evoluează foarte rapid, mai ales în copilărie. Cât de importantă este genetica? Pentru că am auzit multe povești că, bine la mine în familie toată lumea a avut dinți buni și numai eu nu am dinți buni, însemnând că are probleme reale cu dinții. Are genetica un factor important în sănătatea dinților? Păi ca și în orice chestie, raportat la orice altă boală, genetica, din punctul meu de vedere, poate fi undeva la un 60%, 70%. Bun, și pacienții care alții mai noroc, cu mai norocoși, alții mai puțin norocoși. Ăștia fără noroc ce fac, domnul doctor? Ăștia cei fără noroc, din păcate, o să tai o vacanță poate pe an și investesc în dinții lor, în zâmbet. Perfect. Cam care ar fi procedura în momentul în care tu ai niște probleme reale în gură, da, ai dinți lipsă sau nu sunt aliniați? Povesteam de faptul că vine pacientul la dumneavoastră, îi faceți anamneza, vedeți exact care sunt soluțiile de tratament și se începe tratamentul. Apoi, care ar fi pașii următori în tratament? Păi asta e până se ajunge la Hollywood Smile. Asta e cam prima discuție. Prima discuție, ne cunoaștem, vedem ce ne dorim unul de la altul, dacă suntem compatibili, desigur. Și anamneza asta deja în ultimii ani, mai ales la partenerii mei profesioniști din România, s-a transformat în ceva mai mult. Începe cu fotografie dentară, scanare intraorală, modele de studii, adică noi nu stăm și ne uităm și în gură la pacient, în momentul în care tu ai scos toți dinții și ai printat într-un model 3D, altfel te plimbi. Pe lângă aia facem CT-uri, facem analize de mușcătură. Deja ai mai multe informații. Mie îmi spunea Edi că în momentul în care vin și hotărăsc să-mi fac un tratament care necesită poate pilirea șlefuirea selectivă a dintelui, nu voi fi nevoită să apar în emisiuni fără dinți, nu? Și că imediat după îmi și pui un fel de proteză, da? Sau niște dinți care... Niște dinți provizorii se numesc. Sunt realizați dintr-un polimetilmetacrilat, PMMA, în limbajul stomatologilor, pe scurt. Noi am mers pe principiu, pacientul vine la noi cu dinți în gură, iese pe ușă tot cu dinți în gură. Adică nu poți să strici stima de sine unui pacient, să meargă să se întâlnească cu prietenii, dar îți lucrezi la dinți? Da. Cât timp stai fără dinți? Și mai ales foarte mulți pacienți ne întreabă, dar cât o să trebuiască să stau fără dinți? Așa ceva nu mai trebuie să existe în țara noastră. Exact. Pentru mine, un an de zile cât am purtat aparat dentar, jur, a fost o traumă și eu m-am schimbat ca om, devenisem foarte închisă în mine. Introvertită. Introvertită. Eu care nu-mi tace gura vorba aia, nu mai aveam curaj să vorbesc, pentru că toată lumea se uita ce ai acolo pe dinți și automat te simte, plus rănile pe care ți le facem. Bun, gândiți-vă pacienți care au ajuns la șlefuit sau au dat o lucrare veche jos și au rămas doar niște bonturi șlefuite, nu poți să scoți pe stradă cu niște dințișori de vampir. Și atunci... Poate estetica dentară, domnul doctor, să ajute în spațierea dintre dinți sau în acești dinți lipsă sau dinți ciudați, dinții de vampir? De multe ori, noi recomandăm în prima fază, există spațiere între dinți.
un tratament ortodontic, să aducem toți dințișorii în poziția lor, creăm spații poate pentru alții unde vor veni poate implanturi și după aia încercăm să rezolvăm situația. Dar pot fi situații în care pacientul a purtat aparat dentar, nu știu, 3-5 ani, a mers la ortodont, zice nu mai vreau să aud de ortodont, nu mai vreau să aud de aparatul dentar. Și atunci poate spațiile sunt mai micuțe sau mușcătura nu este chiar perfect echilibrată. În momentul respectiv, după niște studii, putem să închidem spațiile respective, să aducem o armonie esteticii, să aducem o armonie dinților și atunci putem repara chestiile astea. Care a fost cel mai prietenos pacient pe care l-ați avut până acum? Wow, dacă mă gândesc, nu mi-aduc aminte acum câțiva ani, dar zic chiar de săptămâna trecută. Așa. Am avut un băiat, a venit, vreau să-mi fac dinții. Ok, cum? Păi nu vreau să fie foarte albi. Bun, vrei mai lungi, vrei mai scurți, vrei un zâmbet wide, mare. Nu mă interesează, faceți cum vreți. Ok. Filat la spate, cum să Filat la, exact, nu mă interesează cum mă tunzi, dar să fiu tuns. Și nu știu, genul ăsta de pacienți vin câteodată cu câte o energie care mie îmi dă un boost foarte mare. Și atunci eu deja parcă îmi dau drumul la creier, la rotițe, încep să gândesc și devii creativ. Devin foarte creativ, pentru că mi-a lăsat toată curtea goală și atunci eu pot să mă joc acolo cât vreau. Și era pe principiu, ziceam, doare? Hai mă, pe mine nu mă doare nimic. Facem așa, cum vrei tu. Punem dinții de sus sau de jos. Cum vrei. Eu vreau să fie bine la final. Bun. Și prin chestia asta vezi cu pacientul că începe o colaborare foarte bună, lucrările vin perfecte. Și are încredere. Și are încredere. Dar ce ne facem cu pacienții dificili, ăia care îți spun cum se face, domnul doctor? Cum povesteam, cum cumpărăm două corporații. Deci urmează o negociere. Deci mi-am dezvoltat atât de tare abilitățile de negociere de când lucrez în domeniu, încât cred că m-aș putea duce acum să negociez firme. Pentru că am întâlnit toate tipologiile de caractere și atunci văd, de când intră pe ușă, când s-au pus pe scaun și au deschis, a zis 5 propoziții, eu deja știu în ce direcție mă îndrept. Care este cea mai mare frică a pacienților legată de cum vor arăta după, legată de preț sau de tratament în sine? Pot să-ți spun sincer, cea mai mare frică a pacientului? Durerea. Ok. Deci banii vin după durere, costurile, forma, culoarea vin după. Dar, domnul doctor, o să mă doară tare. Și tu încerci să explici, nu mai doare nimic acum, adică dăm anestezie. Anesteziile se pot da foarte încet, avem aparate de dat anestezie, calculate, electronice. E greu să explici, pentru că omul ăla a trecut poate 20 de ani prin traume și atunci el vine la tine, cum să fii tu diferit de ceilalți? Corect. Și atunci începe din nou, zic, dar vă rog, haideți să facem un dințișor astăzi, să facem un tratament sau o plombiță sau ceva și să vedeți că nu doare. Din momentul respectiv, după ce ai terminat, mergi acasă, vine a doua oară deja zâmbind, cu apă lângă el, îi dai o cafea poate înainte. Deja vezi că e total schimbat pacientul. Bun. Către ce ne îndreptăm, domnul doctor Eduard Duda? Adică în acest moment... Stomatologia sau Eduard? Ne ducem mai departe către estetică, rămânem doar în estetica dentară. Care sunt planurile de dezvoltare al specialistului Eduard Duda? Chiar și estetica o să aibă mai multe ramuri în viitor. Și atunci vreau să ajung, de vreo 2 ani de zile, a intrat foarte tare subiectul tabu, inteligența artificială. Okay. Noi acum deja avem softuri în care facem poze pacientului, facem niște scanări intraorale, mai nou facem niște scanări 3D ale feței și noi luăm fața pacientului în 3D și o punem în computer. Și acolo, inteligența artificială a softului ne dă, uite, îți dau 10 tipuri de dinți care i s-ar potrivi pacientului tău. Noi punem prima variantă în plac, dar parcă incisivul ăsta nu-mi place așa tare. Și dau pe el, click, mi-arată încă 10 variante. Și începem să aranjăm zâmbetul pacientului, în care noi deja știm cam la ce rezultat vrem să ajungem. Și începem cu ideea finalului în minte și așa facem fiecare chestie, fiecare tratament, fiecare șlefuire, fiecare reconstrucție poate a dinților,
începem cu finalul în minte. De la forma ideală. De la forma ideală. Înspre implementare. Plus că tu pacientului în momentul respectiv îi arăți o poză sau poate chiar un 3D să se vadă cam cum ar arăta. Poate nu va arăta 100% ca și acolo, că poate dinții din poză lui se par frumoși, în momentul când i-ai pus în guriță, se par poate un pic lungi. Poate trebuie făcute mici aranjamente. Ok. Deci într-o proporție de 90%, să zicem. Da, putem spune un 90%. Sau 99%. Și 99% câteodată, dacă mă lasă liniștit și nu mă stresează. Nu te stresează. Bun, perfect. Și pentru că ne îndreptăm către final, avem cele 10 întrebări fulger. Wow! La care o să te rog să răspunzi fulger, dar să și explici de ce. Alb sau negru? Alb în gură, negru afară. Ok. Rece sau cald? Cald. De ce? Că te dor dinții la rece? Nu, sunt din iulie. Sunt leu și atunci nu suport frigul deloc. Deci eu, dacă aș putea să mă mut 6 luni pe an undeva la căldură, aș face cu... Perfect. Leușorul nostru, dulce sau sărat? Wow. Am mai avut întrebarea asta odată. Dacă ar fi să mă gândesc la fericirea mea, ar fi dulcele. Dacă ar fi să aleg ceva pentru restul vieții, sărat. Din păcate. Știi că cam asta te întreabă la dentist când te duci. Unde te dor dinții? Unde dor dinții? La rece sau la cald? La dulce sau sărat? Ață dentară sau dușul bucal? Ambele, dar mergem către dușul bucal. Albire sau detartraj? Detartraj prima dată și apoi albire. Ok, cam asta ar fi ordine. Ordine. Să nu vă faceți albire fără detartraj. Vă rog. Good luck, Chuck sau Horrible Bosses? Nu Jennifer Aniston de Horrible Bosses. Good luck, Chuck, mai bine. Cu domnul doctor ăla care ne punea toate ăla frumos. Exact. Mărul sau bicarbonatul? Definitely no bicarbonat. De ce? Ce se întâmplă cu bicarbonatul? Wow, auziți foarte mult pastă de dinți cu bicarbonat. Bicarbonatul din acea pastă de dinți trebuie să înțelegeți că are câțiva microni. Dar bicarbonatul care noi îl cumpărăm și care era la modă cu câțiva ani, să te periezi cu bicarbonat, cum să vă explic? Imaginați-vă un geam termopan foarte frumos. Așa. Pe care tu ai luat niște nisip, l-ai pus în mânuță sau pe perie și ai început să freci geamul cu nisip. Da, cam asta se întâmplă microscopic cu dinții când tu îi speli cu bicarbonat. Se albesc în 10 minute, dar a doua zi mai vezi că-s mai închiși. Plus că tu îi șmirghilești, efectiv. Oh my God! Blondă sau brună? Brună. Definitely. 1 sau 2? 1. Ok. Întotdeauna numărul 1. Numărul 1. Aparat dentar sau gutieră? Aparat dentar. Cabinetul sau familia, domnule doctor? Aș vrea să răspund familia, dar de multe ori a pierdut în fața cabinetului. Dar imediat vine fetița cea minunată, așa că sunt convinsă că va înclina foarte greu domnul doctor. Va fi o luptă internă foarte mare. La cât de frumoasă este și soția domnului doctor și domnul doctor, cu siguranță vor avea o fetiță minunată și sunt convinsă că îți va fi foarte greu, Edi, să stai departe. Hollywood smile sau your smile? My smile. Ok. Mulțumim foarte mult. A fost alături de noi în această seară Eduard Duda, specialist în estetica dentară. Eu sunt Ionela Roșca-Nedelea de la Biz Creative Hub, care în această seară a fost alături de voi, fiind gazda prietenilor noștri de la Fica Interiors, unde, alături de colegul meu Marius de la Seven Studio, am înregistrat și produs pentru voi acest frumos podcast. Simplu și frumos, așa cum ne place nouă, antreprenorial de aici de la Baia Mare. Mulțumim foarte frumos, Eduard Duda, și abia așteptăm să ne revedem în clinica Neo pentru un My Smile, așa cum zice el. Îți mulțumesc mult, Ionela, pentru invitație.